asta vreau să vreau să mă duc în străinătate, să facem. Sunteți din București? Aș putea spune și asta, nu sunt din București, dar stau în București. Dar nici eu nu sunt din București. Am venit acum un an de zile și nevasta cu soția și cu cei 3 copii și încercăm să facem să fie bine, dar e destul de jauă, e destul de greu. Mă scuzați, am avut un accident mai de mult și este pe bază psihică, o simplă. Chiar m-am speriat, adică... Mă scuzați, nu e nici... Stați liniștit. Am mai vorbit cu doctorii, după accident mi-au spus că nu mai trebuie să conduc, dar când ai copii, când ai familie, trebuie să faci cumva să... Și întotdeauna când am emoții, mai am câte o mică criză din asta pe bază psihică. Dar să dați liniștită că nu e nimic periculos. Îmi vine așa câteodată când am emoții sau când, de obicei când conduc. Dar nu sunt la camera ascunsă, nu? Pare rău. Deci, vreau să vă spun că au fost atâtea chestii în ultima vreme. Doamne, eu nu am televizor. Pare rău. Da, și nu știu, chiar sunt tot felul de chestii și nu știu, de-aia m-am... Ce scuze? Nu e nicio problemă. De unde spuneați că sunteți? Păi e destul de aproape. Da! Ce găsesc? Vin câteodată niște crize de... Vrea șeful să mă dea afară, că spunea că nu fac bani, că îmi pleacă clienții din mașină, că și eu ce fac? Cum îmi cresc eu copiii mei? Mai am crize adevărate, am încercat să vorbesc cu doctorii, mi-au luat o grămadă de bani să mă vindece, mi-au spus că trebuie să dau pentru aia, pentru o grămadă de tratamente cu perfuzii, cu masaje, cu tot felul de chestii de astea și mi-au luat o mulțime de bani. O mulțime de bani și nu m-au ajutat nimic. Da! Nu știu ce mă fac. Că mă supăr așa, atunci am o anumită stare de nervi și atunci mă apucă crizele. Dacă sunt liniștit, chiar nu am nicio treabă. De unde stați în militar? Chiar acolo, nu, trebuie să mă lăsați la Apaca. La Apaca? Da. Ce probleme aveți? Ce probleme aveți? Bă! Vreau să vorbesc cu oamenii. Mă scuzați.
Nevasta mea mai îmi citește câteodată poezii, îmi plac foarte mult poeziile și sunt foarte liniștitoare, așa, nu știu, mă liniștesc foarte mult. V-aș ruga așa, dar nu știu dacă să spuneți o poezie, dar nu cred că, poate că nu. Problema e că de când nu prea am mai avut așa tangență cu chestia asta, m-a cam lăsat memoria pe parte de... Am înțeles. Nu e nicio problemă. Mă gândesc numai la copiii mei, că eu deja trebuie să fac un ban și pentru ei să nască și ei, să poată să facă și ei ce vreau să zic. Șeful meu știe. Câteodată mă rog de câte un client, dar nu, chiar nu vor, pleacă din mașină. Și știți ceva, dacă e portabil, mă rog ca să nu mai... Ca să nu mai intrați pe aglomerația asta, mă lăsați așa acolo, faceți... Că trebuie să ajung puțin mai sus. Am înțeles. Foarte cald. A, poți să cobor aici, nu? Nu, aici. Un pic mai încolo să coborâți. Stați puțin. E foarte cald. Uitați. Stați puțin să trag pe dreapta. Păi nu, lăsați că poți să cobor aici, că e Nu, șeful. vă calc în mașină, stați puțin. Doamne, ce nu mai pot. Uitați, frumos. Să vă dau și bani. Nu mi se contează nimeni, stați liniștit. Bine de taxi driver de până acela, nu știți? Scuzați, dar nu să mă ține. Nu v-ați uitat la mine că sunt de sexy, nu știu.